Drumul Suceava-Iași a fost aprobat spre finanțare joi 13 iulie în cadrul ședinței Consiliului pentru Dezvoltare Regională care a avut loc la Neamț. Potrivit președintelui Consiliului Județean Suceava, Gheorghe Flutur, pasul următor constă în semnarea și demararea licitațiilor, însă șeful administrației județene speră ca investiția să fie demarată chiar în acest an. Proiectul de modernizare a drumului intraregional Suceava-Iași, inițiat de consiliile locale din cele două județe, a fost depus la Agenția de Dezvoltare Regional Nord-Est, fiind primul și singurul proiect de modernizare de drum pe programul operațional 2014-2020 pe axa prioritară 6, îmbunătățirea infrastructurii rutiere de importanță regională, prioritatea 6.1, stimularea mobilității regionale prin conectarea nodurilor secundare și terțiare la infrastructura TNT, inclusiv a nodurilor multimodale. Primul proiect care a fost aprobat și am primit deja aprobarea pentru finanțare este drumul axial care leagă Suceava de Iași. Forma finală, urmând, a fost și evaluarea în teren, două zile, urmând procedurile pentru semnarea propriu-zis a contractului, demararea licitației pentru proiectare și pentru execuție. Sper la sfârșitul acestui an să putem să începem și execuția, dacă nu, anul 2018 pentru mult așteptata investiție care va rezolva în sfârșit problema mai multor localități care așteaptă de mult un drum mai bun. Și mă refer ruta Suceava-Dolhasca prin Bosanci, Udești, Liteni, un drum care sper după această investiție să arate așa cum trebuie, plus variantă care oarecum va fi o variantă scurtă și cu Iașul, legătura propriu-zisă cu Iașul prin zona respectivă, peste podul, peste râul Siret. De asemenea, legăm o bună parte a județului, mă refer aici la zona Suceava cu Moara, Liteni, Zaharești, Dărmănești, o zonă care are încă drumuri pietruite și care așteaptă modernizarea de urgență. Vreau să știți că a fost primul proiect aprobat după lungi discuții cu acel protocol cu Apele Române și cu alte instituții ale statului, în sfârșit s-a aprobat. Valoarea totală a investiției este de aproape 75 milioane euro. Proiectul Regiunea Nord-Est, axa rutieră strategică 1 Iași-Suceava, presupune modernizarea a 167,93 km de drumuri, 75,73 km pe raza județului Suceava și 92,19 pe raza județului Iași. Pe teritoriul județului Suceava, drumul traversează 11 orașe și comune, de la Dărmănești și până la Dolhasca.